are acum 26 de ani. Execuție frumoasă a lui Herea, gol! Gol de senzație, gol formidabil al lui Ovidiu Herea în minutul 23, execuție perfectă a decarului Rapidului. De multă vreme n-am mai văzut un gol atât de frumos. Sunt foarte mulți brazilieni, numai puțin de 9 în lotul lui Shakhtar, însă acesta este un gol cu adevărat brazilian, marcat de decarul român al Rapidului, extraordinar, unde a trimis mingea Ovidiu Herea, o execuție perfectă, nu-i putem găsi cusururi. Anton Canibolotski este învins de Ovidiu Herea în minutul 23, 1-0 pentru Rapid în acest amical cu Shakhtar. Al doilea gol, am putea spune, din acest sezon pentru Ovidiu Herea. Prima sa reușită a venit într-o partidă amicală, într-un meci cu Heerenveen din turul 3. De aici calitatea slabă a prelorii. Willian acum la minge, Gai este în partea stângă. Willian păstrează balonul, pasează pentru Fernandinho. Fernandinho șutează și este gol. Este gol pentru Shakhtar. Fernandinho a înscris un gol foarte frumos și contra Petrolului, marchează, iată, și împotriva Rapidului, minutul 52. Are o mare calitate acest mijlocaș brazilian. Șutează foarte precis, chiar și atunci când trimite mingea de la distanță, reușește să se experieze balonul acolo unde își dorește. Nu pune doar multă forță în execuție, pune și multă precizie. Iată, poate că aici giuleștenii nu au fost suficient de agresivi și cred că acest lucru le-a fost reproșat de Ioan Ovidiu Sabău, de antrenorul lor. Însă iată șutul cu exteriorul, un șut perfect în plasa laterală. Era foarte, foarte greu lui Albut să intervină la acest șut foarte, foarte bun al lui Fernandinho. 1-1 între Rapid și Shakhtar în minutul 53.